Să-ți audă tot poporul cine e învingătorul, cine aruncă cu banii, mereu ca Gigi Becali. Să-ți audă tot poporul cine e învingătorul. Și zic, prima posibilitate de a face bani, prima posibilitate de a fi golan, că toată lumea se interesează cine sunt, cum arăt și de unde pula mea am apărut. Sunt băieți care suferă de impresie, sunt băieți care întreabă ce înseamnă corecție. ajunge în șmecheria scrisă pe caiet. Mai bine ai face bani dacă ai fi băiat deștept. Două buzunare plin, o să te duci la pușcărie. Dacă nu ești atent, retușează pe hârtie. Cine știe cum dracu o să dai de el, și atunci nu o să mai suferi prin cartier. Fără bani în buzunar o să fie desfăcat, O să fii adevărat fără să fii îngânfat. Dacă nu, o să sugi pula fără motiv, și atunci o să îți dai seama că ești naiv. Am suferit de șmecherie prea mult. Ar trebui să fii cu ai mei să vă fut. V-am mai spus încă de la început. prea multă durere de pulă aveți în gând. Am suferit de șmecherie prea mult. Ar trebui să fii cu ai mei să vă fut. V-am mai spus încă de la început. Prea multă durere de pulă aveți în gând. Sugeți pula, cântăm hip-hop de cartier. N-avem cum să pretindem că suntem altfel. Crezi că dorm cu ganul super? No, căcat. Sau în fiecare zi de gardă sunt alegat. Fac ce fac, pentru bani, pentru golan. De ce cât? Știi cât e adevărat? Se lasă cu mortăciuni și crime faci. Cred că ai omorât în bucătărie, nu mai gândaci. Nu știu locul și ai mei mă știu. Nu mă dau, ce nu pot să fiu. Prefer dușmanii pe față, mânca mea spula, decât prietenii care le cam merge gura. Codul penal s-au ridicat din Ploiești, că nu sunt vagabonzi doar în București. Ești cu noi sau nu ești? Dacă suferi prea mult, ia pula să obelești. Am suferit de șmecherie prea mult. Ar trebui să fii cu ai mei să vă fut. V-am mai spus încă de la început. Prea multă durere de pulă aveți în gând. Am suferit de șmecherie prea mult. Ar trebui să fii cu ai mei să vă fut. V-am mai spus încă de la început. Prea multă durere de pulă aveți în gând. Ai grijă la tot ce vorbești, că într-o zi s-ar putea să o pățești. Am rămas tot același băiat pe care când îl vezi simți o gaură în stomac. Capron, hey, capron, hey. Asta se aude încă din 2003 și o să se audă până în 2013 sau în 2023. Prea mulți bășiți o continui să fiu stresat. Mai bine vă faceți firme de impresariat. O să vă las pule în gură, cum în figură, ca Adrian Diaconu lovim peste centură. Dacă fac un sondaj de opinie, suferă de șmecherie 900 din 1000. De la kilometri zero până la periferie avem același sânge pe aceeași familie. Am suferit de șmecherie prea mult. Ar trebui să fii cu ai mei să vă fut. V-am mai spus încă de la început. Prea multă durere de pulă aveți în gând. Am suferit de șmecherie prea mult. Ar trebui să fii cu ai mei să vă fut. V-am mai spus încă de la început. Prea multă durere de pulă aveți în gând. Am suferit de șmecherie prea mult. Ar trebui să fii cu ai mei să vă fut. V-am mai spus încă de la început.